Vreau să fac și eu un video fără să aud vocea ta suavă, da? Văd că nu se poate. Tu aștepți să vezi vreo luptă, ceva? L-ai filmat? Poate te mușcă. Cu incisivi. Nu, ce? S-a speriat la al tău, dar vine ăsta la mine. Bagă boticul. Și când a venit ăsta s-a speriat, știi, de concurență, cum ar veni. Eu să și fac am. Usta. Chiar te încarci. I-am dat puțin în iarbă. Mai vrem? Ia de aici. Sper să spriască. Botic. Așa, da. I-ai dat toată iarba, nu o să-i dai din mână. Stai că, uite, se tamponează. Concurența. Sper să nu-mi dea vreun corn. Uite, mă, vrea și ea, mă. Dă-i și ei. Iau... Dăm să-i dau și eu puțin din mână. Să... Stai puțin. Ia băbelul. Ia bebel. Mamă, ce Au pregătit ei coarnele. Stai. Ia bebeluș. Asta e dominant. Asta e masculul alfa. Hai, mai mergem și noi. Uite, la asta mică nu e, dar și ceva. Lasă fata în pace, măi. Nu, da. Trebuie să-i dai în timp ce... Ăsta e vagabond. Dă să-i dau eu ăstuia. Dă-i lui. Trage la acolo și dă la asta. Și le dai tu celorlalți. Lasă-o. Băi, lasă-o. Să sperie. Băi, ce vagabond. Este, a? Nu mai e, da.